legenda măgarului Când a făcut Dumnezeu lumea cu toate plantele și vietățile, a dat fiecărui animal câte un nume zicând: Pe tine te cheamă cal, pe tine leu, pe tine lup, pe tine urs, pe tine vulpe, pe tine câine, pe tine pisică, pe tine șoarece. Și așa a dat câte un nume tuturor animalelor. Măgarul era pe atunci un animal foarte drăguț. N-avea urechile așa de lungi și Dumnezeu îi dăduse un nume frumos. A doua zi, Dumnezeu chemă animalele iar la el ca să vadă dacă își mai știau numele. Toate animalele își știau numele, numai măgarul și-l uitase pe al său. Bunul Dumnezeu se supără de asta și, apucând pe măgar de urechi, începu să-l tragă binișor zicându-i, Ești un măgar!" De atunci i-a rămas măgarului numele de măgar și tot de atunci s-a ales cu urechile lungite.